continuare avem pentru voi o petrecere marca Emila Zarea și Caitlin, un proiect românesc de succes. Piesele lor devin hituri imediat ce ies pe piață și nici la capitolul concerte nu se lasă mai prejos. Noi am fost la unul dintre ele, unde am aflat lucruri interesante și despre cei doi artiști din interviul acordat emisiunii Obsession Night. Bună dimineața! Bună dimineața, corect! Bine v-am găsit la Obsession Nights! Ce bine, vă duce pe la Cluj? Ninsoarea, vântul și ați venit cu ninsoarea de la București? Da, am venit cu gânduri mari, dar am venit și cu ninsoare la pachet. La București nu ningea când am plecat noi. Bună! Ploua la București când am plecat noi, așa că ne-am adus-o noi. La voi e frig. Clujul vă atrage într-un mod special sau aveți persoane dragi aici? Da, îți dai seama, cel puțin eu am ceva prieteni aici, pentru că am tot venit în decursul anilor și am ceva prieteni aici. Mă bucur de fiecare dată să mă reîntâlnesc cu ei și în seara asta chiar am nimerit și într-un club foarte drăguț, ceea ce face să mă simt și mai bine. Yeah.
obicei tot întreb pe bărbați, vă plac fetele din Cluj, vă plac fetele din Cluj, ție-ți plac bărbații din Ardeal? Păi nu prea am apucat să-i văd, așa că e cam întuneric. Bine, oriunde sunt bărbații și frumoși și mai puțin frumoși, și dacă are balta pește. Adică să înțeleg că ești disponibilă? Ei, na, eu sunt la muncă acum, eu muncesc. Disponibilă muncii. Așa, corect, da. Bun. Ia spuneți în ce pregătiți în seara aceasta? E o petrecere incendiară, o nebunie, toată lumea va dansa pe mese, vor urla, vor țipa. Sper să fie o petrecere reușită, cum de altfel au fost și multe altele prin zonă pe aici și nu văd de ce în seara asta nu ar fi o petrecere. Ok. Cel puțin pentru mine. Un proiect în care eu mă dedic 100% și unde mă simt foarte bine. Și de unde ți-a venit ideea să iei calea muzicii? Ai ceva antecedente în spate? M-am apucat de canto de când eram mai micuță, de pe la 12 ani, așa că mie întotdeauna mi-a plăcut să cânt, mi-a plăcut muzica și niciodată nu m-am gândit să fac altceva decât asta. De unde ți-a venit ideea să te apuci de muzică? Nu știu, cred că mi-a venit, eram atât de mic când mi-a venit ideea asta încât nu mai amintesc. Erai conștient de ce pur și simplu, cred că a fost așa o comuniune, cum era comuniunea om-natură pe vremuri, așa a fost la mine, comuniunea om-muzică. Nu știu de unde mi-a venit, cum mi-a venit, știu că m-am trezit făcând chestia asta și încă nu m-am oprit. Rămâne în România, se câștigă mult mai bine dacă rămâneți la București sau ați vrea să vă duceți cât mai mult în afară? Cum vedeți? În domeniul ăsta depinde, se câștigă foarte bine și în România. România e o piață foarte bună și o piață în creștere, cel puțin în zona asta Europei. România clar este departe la capitolul muzică și oricum a început să conteze și la nivel mondial.
Așa că în România poți să-ți faci foarte bine treaba în momentul de față și nu cred că este necesar să mergi în afară pentru a evolua dintr-un anume punct de vedere. Acum depinde, e vorba și de noroc și de munca depusă, că foarte mulți oameni se așteaptă să se întâmple totul peste noapte, nu au nici răbdare și nici nu muncesc atât cât ar trebui. Eu vorbesc din propria mea experiență, am muncit foarte mult și muncesc în continuare poate mai mult decât la început. Iar chestia asta mulți nu o conștientizează și ajung să fie oarecum supărat și frustrat să plece din țară căutând acel miracol ce le va schimba viața, ceea ce nu cred că este. Peste câțiva ani și noi mai recunoaștem. Da, ceva de genul. Cred că mai bine ardelenii în comparație cu cei din sud? Nu cred că există diferențe de genul ăsta. Toată lumea se distrează, mai degrabă cred că diferă cluburile pur și simplu, felul în care își aducă clienții, ce oameni au acolo, dar între regiuni, așa să zici că în Ardeal se distrează lumea mai mult decât eu în Moldova, nu pot să fac. Ce planuri aveți de viitor, dacă le aveți împreună? Hai, să fie bine, să nu fie rău. Noi lucrăm tot timpul la noi piese și suntem într-o activitate continuă, noi nu prea luăm pauze de obicei. Așa că vă pregătim multe surprize, dar trebuie să mai așteptați un pic ca să le cunoașteți. Încălzit? Stați să vedeți ce urmează! Party cu Pamela! Cum nu știți cine e Pamela? E fata care face striptease într-un pahar imens de șampanie. Așadar, urmează Sexology Party!
Poftim! Ți-a plăcut Pamela? Da! Ce ți-a plăcut la ea? Tot! Ai vrea să ai o prietenă ca și ea? Nu! Hai să! De aceea! Mi-a plăcut și cum a dansat și cum arăta. Ai vrea o prietenă ca ea? Două prietene ca ea!